Abia așteptam să văd cât de departe poți să ajungi cu minciuna. Eu nu o să vorbesc așa cum vorbești tu, eu o să vorbesc așa cum vorbesc și cum am vorbit astăzi cu tine, pentru că astăzi am ieșit împreună cu sora mea și cu prietenul ei, am ieșit într-un restaurant să luăm cina. Pe unde ai trecut tu și, apropo, înainte de toate, ai parcat mașina lângă sora mea, pentru că noi când am mers să luăm mașina ta era acolo, ceea ce a fost foarte ciudat. Ne-ai căutat, ne-ai găsit la restaurant, eu te-am văzut, nici nu m-am uitat în partea ta, ai trecut frumos pe lângă geam, ce-a făcut mămica ta? Nu tu prima, dar mămica ta prima. Ce-a arătat? Corect? Corect am înțeles? Corect. După ce ți-a dat acest exemplu minunat mămica ta, tu ai decis să faci același gest. Eu? Poate nu sunt eu cea mai inteligentă, dar ți-am întors degetul înapoi. La care tu te-ai enervat foarte tare. Te-au făcut mămica ta să te întorci, tu să intri în restaurant și să apari cu telefonul în fața mea, deasupra mesei mele, eu care tremuram, într-adevăr, tremuram foarte tare, pentru că chiar m-am speriat. Erați 3 femei, tu, mama ta și sora mamei tale. Noi eram niște copii pe lângă voi, real vorbind, da? Eu am început să tremur foarte tare pentru că mi-era frică și mă simțeam foarte intimidată de tine. Pentru că niciun om normal, nici măcar animalele nu se comportă așa cum te-ai comportat tu astăzi. Și tot circul pe care tu îl arăți pe internet, asta este ieftin. Ieftin și de oameni bolnavi, nu de oameni sănătoși. Eu stăteam la masă, tu te-ai apropiat cu telefonul în mână și mă întrebi, cine ești tu? Că tu să ne împingi mie dansatoarea. Eu îți spun, draga mea, lasă, Ana, nu vorbi nimic, că să începi circul, au venit oamenii să fac circ. Eu m-am dat la o parte, m-am dus să chem un chelner, să spun că eu am fost deranjată la masa mea. Tu ai intrat cu scandal peste mine în restaurant când eu am ieșit. Pentru că eu am plecat de acolo în primul rând pentru că tu mă filmai. În primul rând pentru că tu mă filmai și eu mă simțeam, nu știu, adică mă simțeam așa, foarte intimidată de tine. Mă simțeam foarte mică și foarte vulnerabilă și foarte slabă în fața ta. Da, într-adevăr, pentru că mi se părea că erai foarte, foarte, foarte agresivă cu mine și îți băteai joc. Îți băteai joc de un om care efectiv a luat cina, a ieșit să ia cina, abia i-a ajuns mâncarea pe masă, nici nu a apucat să pună furculița în ceva de pe masă și tu ai început să vorbești agresiv și să mă filmezi pe mine, să mă ameninți că tu stăteai cu telefonul în mână, că să ce? Să ce? De asta am chemat eu chelnerul și am început eu să te filmez pe tine, să te întreb, poți să mai îmi spui și acum în față, cum îmi spuneai pe TikTok, poți să-mi spui, la care tu, da, mi-e foarte ușor să-ți spun și în față cine ești tu. Și m-ai numit în tot felul de cuvinte, în timpul în care eu tremuram și mă simțeam, tu erai cu mama ta. Andreea Bostănică, da? Uitați-mă. Noi stăteam liniștiți și îmi comandam mâncare la masă. Asta e femeie sănătoasă. Serios. Dar voastră unde e educația? Dar voi pe asta vreți să creșteți? Cum poți fi un monstru în halul ăsta? Eu am ieșit să mănânc la un restaurant, să intri peste mine cu mama ta și cu, nu știu, mătușa sau cine ți-o fi și să poți să sari la sora mea la bătaie, să o tragi de păr, să mă numești pe mine. Și educație asta. Eu eram cu sora mea. Eu eram sora mai mare care trebuia să o apăr pe sora mea mai mică. Și am mers să chem alt chelner, să rog pe cineva să cheme pe cineva din poliție, să facă ceva pentru că mi-era frică să nu ajungă în momentul în care tu ai ridicat mâna la sora mea. De ce? Pentru că ea ți-a dat telefonul la o parte să nu o mai filmezi, pentru că tu, tot circul tău, pe tine nu te interesa cine pe cine o împins, cine pe cine o numit, pe tine te interesa să-ți faci contentul și hype-ul mai departe. Să-ți faci tot teatru și tot circul mai departe, la care tu ai scos telefonul. Uitați-vă, eu sunt cu Ana Beregoi și Ana Beregoi ce a făcut? Ți-a dat telefonul la o parte. Ți-a dat telefonul la o parte. Te-ai enervat și ai început să o bați? Este filmare. Cum ai postat și tu unde se vede foarte clar că tu ai început? Comedii care iubit? Care iubit? Liniștește, domnișoară. Băi, voi sunteți sănătoase mental, femeilor. Sora mea poartă aparat auditiv. Ea aude rău. I-ai stricat aparatul auditiv. Noroc că eu m-am întors fix când tu ai început să o bați pe sora mea și eu am văzut tot circul ăsta și eu am prins momentul. Eu am prins. Atât de afectată erai tu, atât de speriată erai tu, încât ți-ai pus toată familia, tu filmai, mama ta filma, sora mamei tale filma. Atât de speriată erai tu. Tu, victima noastră principală.
Feriți-vă copii, ce exemplu aveți! Să-ți fie rușine de tot teatrul ăsta. Mie mi-e frică de tine, eu care te-am văzut cum tu erai în viața reală și cum apare acum pe internet. Mie mi se pare un circ de oameni bolnavi. De unde ai atâta energie să minți și să încerci să manipulezi oamenii? Ce ți-am făcut eu ție de ție așa de mare ciudă pe mine? Cine să te mai creadă pe tine? Cine poate să te mai creadă pe tine? Cum poate un om normal să te mai creadă pe tine? Un om normal la cap să te mai creadă pe tine? Când tu o să apară video din restaurant, înainte să apară poliția, înainte să apară ambulanța, stăteai și arătai limba, râdeai de noi, râdeai de sora mea, oi, micuța, că ea plânge. Așa făceai tu, așa de tare erai tu afectată și speriată de noi. Atât de afectat erai tu și ne arătai limba și râdeai. Să-ți fie rușine, până ți-o scos sora mamei tale, care ea a venit probabil cu ideea că era mai inteligentă, o ieșit afară și v-a venit și voi ideea, hai să intrăm înăuntru, pune mâna la cap, Andreea, fă-te că te doare cap. Foarte bună idee. Eu îți promit că de data asta nimeni nu o să te creadă, nimeni absolut nu o să te creadă, pentru că tot ce faci tu este un circ ieftin. Vă rog din toată inima, dragilor, nu credeți în toată minciuna care este pe internet. Efectiv, tot ce se ascunde în spatele acestor femei e foarte rău. Foarte, foarte, foarte rău. Pe video tău, de pe story-ul tău, se vede foarte clar că tu ai venit la masa mea. Și da, eu am plecat după chelner. Da, eu am plecat să caut ajutor. Andreea, cum poți să minți în halul ăsta? Ce s-a întâmplat cu tine? De unde vine problema asta? M-am săturat să permit unui om să-mi ponegrească numele, m-am săturat să permit unei fete care nu i-am făcut absolut nimic niciodată să mă josească și să distrugă și să distrugă imaginea mea și numele familiei mele, să mă distrugă pe mine psihic, la fel cum am făcut timp de 2-3 luni în continuu și eu mi-am păstrat calm, am încercat să nu ies public, să nu apar în halul ăsta, pentru că eu nu sunt slabă, eu am fost puternică, da, eu am fost puternică și chiar vreau să vă rog să nu credeți niciun cuvânt din tot ce a spus această femeie, pentru că nu este adevărat. Nu este adevărat, eu nu sunt atât de bolnav încât să mint în halul ăsta. Femeia a căutat circ, a căutat hype, a căutat conflict cât să apară iarăși ceva despre mine, iarăși ceva nașpa. Eu nu înțeleg, vă rog, eu cred că oamenii normali o să vadă adevărul, și o să înceapă să-și dea seama de unde vine problema. Și cât de bolnavi pot fi unii oameni și până unde pot ajunge doar ca să distrugă pe altcineva. Până unde pot ajunge, până în ce punct pot să ajungă. Tu mereu ai avut nevoie de confirmări, tu mereu ai avut nevoie tu să scoți pe gură lucrurile astea, că eu am ajuns pe internațional, eu am concerte, că eu am 4 milioane și ele au 1 milion, că eu am mai mulți bani și ele nu-și cumpără o geantă. Mereu ai avut nevoie de confirmările astea. De ce eu niciodată n-am apărut să vorbesc despre lucrurile astea? Pentru mine lucrurile astea nu contează deloc. De ce? Pentru că eu sunt fericită, eu am o familie fericită, eu mă simt fericită chiar dacă nu sunt cea mai bogată, chiar dacă nu am case, nu știu pe unde, eu sunt foarte fericită, eu sunt bine, eu cu mine, eu sunt mulțumită, eu de mine, eu nu am regrete față de nimeni și față de nimic din ce am făcut eu. Și probabil asta îți lipsește ție, pentru că tu ai tot ce ține de bani, tot ce ține de vacanțe, tot ce ține de urmăritori și ce ți-ai mai dorit tu, dar nu ai iubirea față de sine. Asta îți lipsește ție și asta se vede foarte, foarte tare prin tot ceea ce faci tu în continuare. Îmi doresc foarte mult să aflu ce s-a întâmplat cu tine, pentru că de când eu te țin minte, de când erai mică, nu erai deloc așa. Erai o fetiță foarte timidă și foarte cu picioarele pe pământ. Și o fetiță foarte bună. Sincer am să-ți spun, eu n-am avut niciodată o părere rea despre tine. În schimb, acum mai târziu, eu nu știu, poate ți-a ajuns undeva la cap și ai început să ți se pare că toată lumea trebuie să stea la picioarele tale și că toată lumea trebuie să te creadă pe tine și că nimeni n-are voie să fie pe lângă tine sau dacă tu vezi pe cineva concurent, imediat trebuie să ștergi de pe. Te rog foarte mult să mă lași pe mine în pace, să-mi lași familia în pace și să-ți vezi de viața ta și de drumul tău și să oprești tot circul ăsta, pentru că nu o să ajungi într-un punct bun. Nu-i dreptul tău să filmezi. Nu-i dreptul tău să filmezi acum. Că ai liniște.
Давай, все, ты лишь. Сука, сука. Arată video!